sfârșite câte au mai rămas. Bine v-am găsit, oameni buni! Și după cum vedeți, o zi binecuvântată de Dumnezeu, cu vreme frumoasă, cu oameni frumoși pe care îi cunosc și știți și dumneavoastră cât sunteți de frumoși, cu tradiții excepționale, celebre peste tot în lume, nu doar pe Valea Trotușului, nu doar pe Valea Uzului sau pe Valea Siretului. Aceste tradiții, culminând cu Jocul Ursului, devin parte a patrimoniului cultural UNESCO, beneficiind și de promovarea mass-mediei internaționale. Nu știu dacă ne aud, dar noi ne mulțumim și ne mândrim cu faptul că acest joc tradițional, care încununează toate obiceiurile legate de anul nou și de Crăciun, devin parte a culturii mondiale. Mă numesc George Coșocărescu, vă spun bine v-am găsit, a nu știu câta oară. Sunt onorat să vă întâlnesc, mândru că sunt băcăuan și bucuros că pot iubi și cunoaște aceste tradiții. Salut urătorii, spunându-vă bun găsit și spunându-le bun venit în curțile noastre, la Dofteana, cred eu, cea mai mândră comună pe care o are județul Bacău. Oameni dragi și lume bună! Începem acum cu speranța că nu vom termina niciodată, pentru că aceste tradiții trebuie să meargă mai departe, dincolo de această scenă, de George Cojocărescu, de prezentator, de primar, de prefect sau mai știu eu. Aceste tradiții sunt același lucru sau sinonime cu poporul român. Bun venit, dragi urători! Ați venit din nou la noi, fără covrici, fără flori. Noi vă ascultăm colinda, nu înainte de a chema în fața dumneavoastră, cu voie, fără voie, așa, pe nepusă masă, fără regie, pentru un cuvânt de la inimă la inimă și de la suflet la suflet, pe domnul Ioan Bujor, primarul comunei Dofteana. Salut, George, și bine ai venit! Și bine ai venit, vara, dar cum să... Da. Bună ziua și bine ne-am reîntâlnit, ca de fiecare dată la data de 31 decembrie a fiecărui an. Bine ar fi fost să o stabilim ca fiind ziua localității Dofteana, pentru că 31 decembrie în fiecare an sărbătorim datini și obiceiuri de anul nou. Mai bine zis, sărbătorim cumpăna dintre ani, trecând dintr-un an în celălalt, gândindu-ne de faptul că va fi mai bine în anul următor față de anul care a fost. Dar totuși, ca oameni, mulțumim lui Dumnezeu așa cum ne aflăm și așa cum a fost și anul trecut. Oameni buni, anul trecut, în anul 2021, zis, pe data de 31 decembrie, din motive bine temeiate, nu am putut fi prezent pe această scenă. Au venit cetele de urși, urători, plugușor, toți cei care au dorit au venit la mine acasă, întrucât eram în perioada pandemiei, fiind afectat de, așa zis, COVID, dar eu nu aveam nimic, așa, v-am așteptat cu mare drag pe toți cei care ați putut și ați avut marea plăcere să veniți. Sunt onorat și mândru pentru că astăzi suntem în număr mare deocamdată, dar programul nostru l-ați vizualizat pe rețele de socializare, începând cu unul fără un sfert, au venit cei care sunt în fața mea aici, plugușorul din satul Cucuieț, cum vin de obicei, cu boii, care sunt destui de rari în localitățile din România, să spunem așa. Cetățenii din satul Cucuieț, mai bine zis, din Valea Codurului, ei nu au uitat niciodată că trebuie să vină cu plugușorul și să aducă datele și obiceiul moșilor și strămoșilor noștri, mai bine zis, înaintașii noștri. După ei, în program, urmează dansul măștilor, condus de familia Gâtu, care, dumnealor, sunt cadre didactice aici, în localitatea noastră, în satul Cucuieț, împreună cu cetățeni din satul Cucuieț, vor prezenta dansul măștilor, pe care o să-l vedeți destul de frumos. După care urmează ceata
urșilor din satul Cucuieți, urmată de ceata urșilor din satul Larga, apoi Seaca și penultimele și ultimele sunt ceata din satul Dofteana și Hădeac. O să vă prezint un pic mai târziu și surpriza pe care am pregătit-o noi astăzi pentru dumneavoastră. Marea majoritate poate o știți, dar astăzi o să vă convingeți pe viu. O să ridicăm aici pe un podium pe cineva care ați văzut, dar nu ați văzut pe viu. Cred că într-una din zile, în urmă cu o lună jumătate, două, primarul Comunei Dofteana, împreună cu câțiva reprezentanți ai cetelor de urși din localitate, cu două piei de urs, cu un echipament de doboșar și de irod, am fost prezent la postul național de televiziune Realitatea TV, împreună cu prefectul județului, împreună cu președintele Consiliului Județean și alți reprezentanți ai localității Dofteana, plus reprezentați din conducerea județului Bacău, acolo unde am fost invitat să prezint date și obiceiuri din zona noastră Dofteana. Explicam și acolo, dar acolo în scurt nu poți să ai așa mult timp la dispoziție, explicam destul de clar căci ursul vine din Evul Mediu, încă din foarte mulți ani, de sute de ani, care cândva îl juca prin localitățile noastre, mai mulți juca ursul viu, deoarece faptul îl creștea de mic și umbla din casă în casă să scoată niște sume de bani, dar totodată el era acel numit doctor care vindeca pe acele persoane, așa se vorbea atunci, când îi călca pe spate, cum spunem noi, pe șale, când te doare spatele. Depășim lucrul acesta. Noi în localitate, administrația publică locală, acordăm maximul de atenție celor care se fac și prezintă aceste datini și obiceiuri de anul nou pe data de 31. Datorită faptului nu uităm de acolo de unde am plecat, de unde este rădăcina noastră a tuturor, căci înaintașii noștri au mers cu ursul, au mers cu uratul, au mers cu colindul, demonstrând faptul că aici s-a născut cei ce au umblat cu urșii și la Dărmănești, în orașul Dărmănești. Ceilalți care se fac la ora actuală au împrumutat, de ce să nu spunem, datini și obiceiuri, dar de aici de unde s-au născut ele, din Dofteana și din Dărmănești. Căci în anul 1436, Comuna Dofteana era la un loc cu Dărmăneștiu. Prima atestare documentară a fost în 1436, la data de 8 septembrie. Dar obârșia satului Brătulești, care o știți destul de bine din Dărmănești, a fost aici, în Dofteana noastră, sub Dălucean, locul numit Dălucean. Depășesc toate aceste lucruri și vă las să vizualizați plugușorul din satul Cucuieți, după care probabil voi mai interveni, dar mai rar. Între timp vom fi întreținuți de către artistul nostru național, George Cojocărescu, după care se va încheia, sau după ce se va încheia tot spectacolul nostru de astăzi, la noapte, la cumpăna dintre ani, vă invit cu mare drag pe toți la un frumos foc de artificii aici, în fața Unității Administrativ-Teritoriale Dofteana, unde putem cu toții să ciocnim un păhărus cu șampanie, să ne cântăm la mulți ani, dar înainte cu 40 de minute de a da acel foc de artificii, George Cojocărescu va cânta cele mai frumoase și va interpreta cele mai frumoase melodii care le-a scos în premieră. Vă doresc vizualizare plăcută tuturor, să știți că totul este sub control. Avem alături de noi jandarmeria județului Bacău, poliția secție numărul 3 Onești, poliția locală, pompierii și din aceste motive fac apel la dumneavoastră, la toți, să avem minimul de calm între noi, chiar dacă mai e cineva care poate o savurat un păhărus de vin sau de șampanie mai mult, astăzi trebuie să fim mai iertători ca oricând. Vă doresc multă sănătate tuturor, vă doresc un an bun, cu multe împliniri, cu bucurii și tradiționalul și cel mai frumos, la mulți ani tuturor. Nu aș putea să trec peste ceea ce se numește
copiii noștri, prietenii noștri care se află în afara granițelor țării, care se află în diasporă, cum spunem noi, și astăzi le bate inimioara pentru ursul din Dofteana, pentru datinile și obiceiurile din Dofteana, dar să înțeleagă și din lor că și nouă ne bate inima pentru ei și așteptăm de fiecare dată să vie în mijlocul nostru, pentru că ei sunt cetățeni ai localității Dofteana, pentru că dumnealor investesc în această localitate, construindu-și case, construindu-și și modernizându-și tot ceea ce au ei mai frumos. Încă o dată, atât dumnealor cât și dumneavoastră, vă transmit la mulți ani tuturor. Mulțumim frumos domnului Ioan Bujor, primarul Comunei Dofteana, pentru cuvântul domniei sale. Dumneavoastră vă dorim vizionare plăcută, nesperând într-o vreme atât de frumoasă și cu nota autorului că veți fi într-un număr atât de mare. Pe noi ne onorează, pentru că, așa cum spuneam, suntem obligați să vă servim și onorați să vă iubim. Urmează plugușorul de la Căiuți. Am spus bine? Cucuieți, foaie verde, trei bureți, ușa mamii descuieți. Câți ani ai? 15. Măritată? Nu. Cui dau microfonul? Ala-i deja. Haideți să-i primim cu un rând de aplauze, pentru că oricum n-avem cum să le răsplătim fiecare dintre noi efortul de a ne ura cu covrici. De asta se ocupă primăria. Hai, succes! Bună ziua, gazdă bună! Noi ne-am pregătit o lună să venim să colindăm și multe să vă urăm. Deschideți porțile largi, căci noi copilașii dragi vă dorim să aveți toate holdele îmbelșugate, masa plină de bucate și copile minunate, băieți buni și sănătoși și la minte luminoși. Să aveți bucurii! Hai, găzduță, nu mai fii, că e ger cumplit afară, mânuțele ne-nghețară, pe zurgălăi de aramă și trăistuța de la mama, să nu ieși cu mâna goală. Pune colăcei în poală, mere, nuși și cozonaci, rumen cu fos cu mult mac, să trăiți, să înfloriți și frumos să îmbătrâniți, iar la anul când venim, tot voioși să vă găsim, să aveți leminate la mulți ani cu sănătate. Mânați, măi! Gazde cu stare, stați ascunși, ori mi se pare. Hai ieșiți o leacă afară, să vă dau o veste iară. C-am scăpat de pandemie, dar cum, numai Domnul știe. Astăzi nu ne mai testăm și nici măști nu mai purtăm. Nu mai stăm închiși în casă, ne așezăm cât vrem la masă. Jucăm, stăm și față în față, ne pupăm, ne luăm în brață. Bem rachiu, ca ista-i leacu, și nu avem nici pe dracu. Mânați mai flăcăi frumoși, că aveți plăvânt sănătoși. Oameni dragi, buni și cuminți, de guvern, voi ce mai știți? Dar de cei din parlament s-au iuțit, s-au merg tot lent. Ce lege au mai scos senatul? Ori și-au luat cu ei și patul, ca să doarmă cât mai bine, că doar buzunarul îi ține. Cine o mai demisionat și cât o mai plagiat? C-au tot zeci de doctorate, dar trei sferturi plagiate. Promit multe, fac puține și scumpesc prețul la pâine, la carne și la benzină și la gaz și la lumină. Ne bate vântul prin oale, ei vor pensii speciale și diurnele mărite la prânz spre pelițe fripte. Ca așa-i când te-ai prins de os, taci și te apuci de ros. De te-ai arde și cu focul, n-ai lăsa la altul locul. Mânați, măi! Doar memâța pe aragaz. Nu gătesc, nu fac nimic, mănânc supă doar la plic. Cu apă rece și pe smet, nu am gaz, n-am nici curent. Cu ajuns un kilowatt, cât un gram de aur curat. Pentru un metru cub de gaz, trebuie să vând un cal breaz. Centrala de apă
apă caldă, am pus-o să stea în ladă. Și spăl rufe și fac baie la vecinul Niculae, care are eoliană și vin bun în damigeană. Îi bărbat tare simpatic și bogat, dar și romantic. De mai taie și un purcel, cred că am să irnesc la el. Îi fac lui o bucurie și mie o economie. Și am un să auzim de bine, eu de voi și voi de mine. Cam urat la preț redus, de la 10 lei în sus. Cu rachiu să nu ne luați, că nu suntem învățați. Răcituri și usturoi, sunteți fete ori flăcăi. Ia sunați din zurgălăi și strigați cu toții, hăi! Doamne iubită gazdă, am venit la dumneavoastră să ascultați urarea noastră, că nu ne-am văzut de un an, v-ați tras geamuri termopan și betoane prin ogradă, n-avem unde trage o brazdă. N-avem unde face treaba, dar la geamuri lăm degeaba. Poate n-auziți nimic, că noi înghețem de frig. La urei cu zurgalăi, mânați plugul noi, flăcăi! Am plecat ca să urăm, la case se colindăm, pe la gospodari prin sat, așa cum era odată, dar acum din tot satul au rămas doar 3 sau 4. Restul zvai de capul lor, că așa-i măi frățioare pe la noi, unii trag ca niște boi. La urei cu zurgalăi, mânați plugul măi, flăcăi! Am plecat la Araș și semănat. Nu vorbim doar vorbe goale de șosele, de canale. Nici nu dăm la lume sfat. Pune gaz de masă mare, azi e zi de sărbătoare. Oldele cu toate bune, să ne bucurăm de pâine. Adunați-vă flăcăi de prin munți și de prin văi și strigați cu tâhăi, mânază! Avem boi cu stele în frunte, cum e pe la noi la munte, iar plugul de argint, cum nu-i altul pe pământ. Și-n jucăm boi la car, să cărăm greu hambar. Fluierez de busuioc, să vă aducă mult noroc. La găsalvă clopăței, încoroate măi flăcăi! Binecuvintează casa care se urează. Plugușorul-i tras de boi, plugușor mâna de noi. Tragem brazda azi la voi. Sus pe cer ce strălucește, o stea mare ce vestește, că se curmă de acum al nevoilor greu drum. Asta-i steaua românească, stea de spor, stea de bine în viitor. Pă, Doamne, să lucească steaua noastră românească și să stea tot între noi, să nu mai avem griji și nevoi. Roată mare, măi plăcăi, să răsune munți și-n voi. De ura mai ura, dar ne-o frică cum se era, pe la curtea dumneavoastră, departe de casa noastră. Și noi suntem ititei și ne mușcă câinii răi. Dacă azi ne-am întâlnit, trebuie să-i mulțumim. Conducere locale, în frunte cu domn primar și Consiliul Local, pentru buna găzduire la această întâlnire. Oameni vrenici, nu șomeri, sunt domnii consilieri. Ei bugetul la probă, chiar de n-au tocă nejobă. Împreună toți lucrează și bine colaborează. Nu se ceartă permanent cum fac alții în Parlament. Le dorim zile senine să poată să facă bine, să găsească peste ani înțelegere și bani. Banii n-aduc fericirea, dar liniștește omenirea. La urei cu zurgalăi, încoroate măi plăcăi! De acum noi ne oprim și mult bine vă dorim. Mult bine și sănătate, Dumnezeu grijă vă poarte. Să nu duceți dor de bani, la anul și la mulți ani. Grupul de urători de la Cucuieți, să trăiți, băieți, și la anul când veniți, tot așa să regăsiți. Tătă bada, baba să vă vadă, de-ar fi nițel de zăpadă. Era de cei drept bine să fi fost măcar vreo 10 cm de zăpadă, dar îi mulțumim lui Dumnezeu pentru vremea asta frumoasă. Vă mulțumim tare mult. Colacii îi veți primi când veți coborî pe scenă, de pe scenă. Mulțumim tare mult. Haideți să-i aplaudăm, că n-avem cum altfel să le răsplătim eforturile.
și de bunăvoința cu care ne-au călcat pragul într-o zi frumoasă de sărbătoare. Momentul următor, pentru că pe scena din fața primăriei Dofteana se succed una după alta cete de urători, cete de colindători în costume tradiționale, în costumele purtate odinioară de bătrânii noștri, astăzi aduse pe scenă de ansamblul Tradiții Trotușene, vor prezenta dansul măștilor, ei fiind mai tineri și mai bătrâni, în funcție de cum i-au prins vremurile, timpul și vremea în curtea dumneavoastră. Sincer vă mărturisesc că mi-ar fi făcut plăcere să nu văd gardul și să nu văd brazii, dar sunt frumoase și aceste accesorii, pentru că aș fi vrut să vă simt și mai aproape. Dar dumneavoastră bănuiesc că îi simțiți lângă dumneavoastră și vedeți cu câtă bucurie și cu câtă sinceritate se manifestă. Ei când spun că vă iubesc, ei chiar vă iubesc, nu joacă teatru, nu mint, nevrând altceva decât să vă fie anul care vine cel puțin la fel de bun ca 2022 și mult mai bun decât 2024. Așadar, bine ați venit, dragii noștri, pentru un an 2023 care începe cu dansul măștilor, adus în scenă de acest ansamblu extraordinar. Bună ziua și bine ne-am reîntâlnit! Ansamblul folcloric dat din Trotușene din Comuna Dofteana vă urează tuturor un sincer la mulți ani. Sănătate cât cuprinde și toate împlinirile pe care vi le doriți. Vreau să vă spun că suntem foarte mândri că astăzi ne aflăm în fața dumneavoastră. Mulțumim Consiliului Local, conducerii primăriei pentru această zi minunată și soarele ține cu noi. Vreau să vă spun că pentru ansamblul nostru anul 2022 a fost încununat cu multe realizări. Am reușit și în acest an să participăm în vară, în luna august, la un festival internațional de folclor în Albania și cu ajutorul Consiliului Județean, căruia îi mulțumim pe această cale, prin aprobarea unui proiect am reușit să ne procurăm ținuta de iarnă pe care o vedeți acum pe noi. Astăzi dorim să vă încântăm cu mai multe momente tradiționale, căpriță, plugușor, sorcovă și în final dansul măștilor. Știți cu toții că măștile satirizează anumite vicii omenești. Noi am ales doar două dintre ele. Să nu vă supărați pe noi, stimați bărbați. Începem cu dumneavoastră, cei cărora, știu eu, vă place mai mult să stați prin crâșmă și mai uitați de treburile gospodărești și abia pe locul 2 cu dumneavoastră, doamnele, care, tot la fel, uneori mai uitați dintre preocupările casnice și preferați multă distracție. Vă dorim un revelion frumos, vă dorim multă sănătate domnilor consilieri, domnule primar, doamnă viceprimar și tuturor celor aflați astăzi aici.
drum. Aho, aho! Bună seara la fereastră, gospodar, la dumneavoastră! Am venit cu plugușorul ca să vă brăzdăm ogorul. Plugușor cu patru boi din Dofteana de la noi. De când seara s-a înserat, noi cu plugul am plecat. N-am venit să vă stresăm, am venit să vă urăm. La mulți ani, cu sănătate, să vă dea Domnul de toate. Să aveți belșug în casă, tot ce vă doriți pe masă. Să primiți doar vești de bine în noul an care vine. Foaie verde de trifoi, ia sunați din zurgălăi să se audă în munți și voi urați, vă! Urăturile noastre sunt frumoase de la moși străboși rămase, de la daci, de la romani, păstrate de mii de ani. Noi și acum le păstrăm și am venit să vă urăm, căci pe când treau vătrânii se făcea pâinea minune, 10 bani era o pâine. Eu eram mai miditel, mă lua tata cu el, era cald și iarba mare, venea mama cu mâncare. Eu duceam boii la juc, tata bătea pene în plug, căci așa era pe atunci, cu pene și cu butuci, și cu vrejuri de nuiele, 4 boi trăgeau la ele. Și cu o dată, măi voinici, cu ițari și cu opinci, dați-vă o dată roată de la ușă până la poartă, pobriți biciul, măi flăcăi, și strigați cu toții! Sfântă-i brazda plugului, noi trăim pe urma lui. Cât-i lumea de deșteaptă, de la plug mâncare așteaptă. Ministru, cât-i de mare, de la plug are mâncare. Că degeaba ai cultură dacă n-ai agricultură. Că nu poți ara ogorul numai cu calculatorul. Cu mâncarea de la plug am crescut mare și lung. Flăcău de 30 de ani, nu ca azi niște motani. Ia strigați odată, hăi, să se audă în munți și voi, că de frig mi-e gura zloi. Mânați, măi! Foaie verde, solți de pește, urătura se gătește. Anul nou cu bucurie, la mulți ani ca să vă fie. Dumnezeu să ne ajute și la țară și la munte. La orașe tot românul bucuros să-și bie vinul. Noi acum vă urăm pentru anul care vine multă baftă, viață lungă, cupa sănătății plină, soare și multă lumină. Masa plină de bucate, dragoste pesăturate. Trai frumos, noroc cu carul, la mulți ani și sus paharul. Iarbă verde de prin băi, opriți plugul, măi, flăcăi, și strigați odată, hei, hei, la anul și la mulți ani. Sănătate vă dorim, în anul cel întâlnim, să trăim, să fiți voioși, să rămâneți sănătoși. N-am venit să vă stresăm, am venit să vă urăm, la mulți ani și fericire, casa plină de nu știu, poate am îmbătrânit eu, dar nu s-au auzit aplauzele dumneavoastră până la scenă. Sunt atât de frumoși. Hai să nu începem nimic până nu auzim aplauzele din public. Eh, e altceva. Thank you.
Mulțumim frumos ansamblului Datin Trotușene. V-am răsplătit cu aplauze, vom da și câte un colac și la anul când veniți, tot așa să ne găsiți, ca Mary, ca Perry, în mijlocul verii. Le dăm încă un rând de aplauze, mulțumindu-le, se aud tobele în zare, cum colindă lumea mare și aduc ursul pe cărare. Și cât de frumoasă nu-i urâtă, dar rapă-n mult sub burtă, tocmai unde-i chelea ruptă. Asta am auzit-o la urși și am notat-o pe o bucată de hârtie cu gândul să o trec într-o culegere de folclor la care lucrez în prezent. Câtă înțelepciune, câtă vorbă de duh, cât moment înălțător este în prezentarea ursului. Bun venit, dragii noștri, pe scenă în fața primăriei Comunei Dofteana. Vrem să auzim dobele cum vestesc sosirea ursului pe cărare aici în mijlocul comunei, să se bucure toată lumea de priveliștea ce o veți oferi.
aici cu această ursoaică mică care îmi știe de frică. Dar de frică va juca, da, Sfântul Vasilei în mâna mea. Celălăl! Vine ursul de la munte, vine ursul de la munte. Numai toate și în genunche, numai toate și în genunche. Celălăl! Și se apropie de sat, și se apropie de sat. La neveste cu bărbat, la femei de măritat. Celălăl! Moș Gavrilă, jabră mare, Moș Gavrilă, jabră mare. Scoală de două picioare, scoală de două picioare. Celălăl! Să te vadă oricicare, să te vadă oricicare, oricicare, oricicine, că tu mă asculti pe mine. Celălăl! Nu mai asculta tu zău, nu mai asculta tu zău. Se teamă de cear lău, dar se teamă de cear lău. Dar pentru corpul tău gătit, pentru corpul tău gătit. Celălăl, și făcut un mor de-al meu, și făcut un mor de-al meu. Măsura pe capul tău, măsura pe capul tău. Celălăl, și când a murit moșneagul, și când a murit moșneagul, mie mi-a lăsat o iagu, mie mi-a lăsat o iagu. Și cu el să cârmuie. Păi întreg neamul ursăresc, întreg neamul ursăresc. Celălăl, 7 săptămâni din post, 7 săptămâni din post. De când acasă n-am fost, de când acasă n-am fost. Celălăl, ce-acasă când am ajuns, ce-acasă când am ajuns. Am găsit la catul pus, am găsit la catul pus. Lu-ai la cătul cu mâna, cu căciula, pe liga cu căciula. Celălăl, intr-un casă plin de dor, intr-un casă plin de dor. Văd o mâță pe cuptor, văd o mâță pe cuptor. Nu știu-i mâță ori motan, nu știu-i mâță ori motan. Ori-i pui de cucuiețan, ori-i pui de cucuiețan. N-ai pus, draci, talpa în sus, nu ți-e frică nici de mine, nici de dracul, nici de urs.
din 7 sate, păi pe ursoaica cea mai mare, păi care am scos-o din vatale. Dimineața m-am trezit, urșii mii am pregătit, dar și le-am pus canapii în cap, păi o jucare să mai fac, că jucarea mea e multă, să trăiască cine ascultă, că jucarea mea e mare, scoală ursule în picioare, dar mulțumim că ne-ați primit, ăștia surcii lui Carbi! Măi frate, păi dar ar Dumnezeu să dea ce n-a fost pe aici așa. Păi sănătate și bucate, pe masă să aveți de toate. Sănătate și un spor, la mulți ani la tuturor. Păi și-am zis verde trei arțări, la nu și la mulți ani. Avem o surpriză pentru dumneavoastră din ceata satului Cucuieț. Un coleg vrea să ceară de în căsătorie o ursoaică. Cuvinte prea multe nu sunt de spus. Știi că te iubesc extrem. Și în această zi importantă aș vrea să te întreb dacă vrei să fii soția mea. Bravo!
prea mulți ani. Cred că sunt mai bine de 10 ani de când nu a fost așa multă lume cum este astăzi și se va dubla întrucât vin cu pași puternici Hădeacu, Seaca și Dofteana. Imediat vor intra ceata de la Larga, după ceata de la Cucuiesc, care acum se află alături de mine, intră mascații de la Cucuiesc, după aia ceata de la Larga. În scurte cuvinte vreau să vă spun că aceasta este ceata din satul Cucuiesc pe care o vedeți. Astăzi au fost prezenți la primăria din Comuna Parava, județul Bacău. Au fost invitați acolo. Pe data de 27 au fost prezenți la Consiliul Județean Bacău și în alte locuri unde au fost invitați, nu numai dumnealor, ci toți. Toate cetele din Dofteana, cele 5 cete, au participat la Consiliul Județean, la Prefectură, la Primăria Comunei Letea, la Primăria Comunei Hemeiș, la Primăria Comunei Sânduleni, în Comuna Parava, care a fost astăzi, la Primăria Comunei din județul Neamț, la Borlești și în multe locuri. Fiecare dintre dumnealor au încăsat niște sume de bani, nu pe măsura în care să-și achite toate cheltuielile pe care le-au făcut fiecare dintre cei care conduc cetele, dar a fost măcar suficient ca acești copilași să servească un sandwich și să bea o cafeluță. Vreau să le mulțumesc în primul rând celor care au organizat ceata de la Cucuiesc, întrucât astăzi este un eveniment pe care îl regretăm. Titi Hanganu, care de fiecare dată a condus ceata din satul Cucuiesc, care el a format-o și a pus-o pe picioare așa cum trebuie, din motive bine întemeiate pe care nu pot să vă le spun acum, dar majoritatea o știți. Titi astăzi nu se află lângă noi, dar anul viitor cu siguranță va fi aici lângă mine. Ceata a fost condusă de Florin Camară, care a organizat și pentru asta îi mulțumesc foarte, foarte mult. Din partea Unității Administrative Teritoriale primește un premiu în bani, un colac pentru continuitate, așa? Și așteptăm cu mare drag de fiecare dată. Poftim, Florin! Felicitări pentru tot ceea ce ați făcut, ceea ce ați clădit. În primul rând vă felicit pentru echipament. Dacă ați observat, au umblat la ceea ce se numește echipamentul irozilor, toboșarilor și ursarilor. Cândva, când mă făceam și eu în urmă cu 40 de ani, era un ursar cu o perelină, cum erau vremurile atunci, urmată de o pălărie cu pene de păsări, de găină, de rață și așa mai departe. Astăzi am evoluat, ne-am transformat și arătăm așa. Dar pielea de urs rămâne așa cum a fost dintotdeauna. O blană frumoasă de urs. Vă doresc tuturor la mulți ani și vă rog frumos să nu plecați, pentru că urmează o surpriză în care nu o să-mi placă numai mie, ci o să vă placă inclusiv dumneavoastră. La mulți ani și nu uitați la noapte să veniți cu toții să asistăm la un frumos foc de artificii aici, să ne împăcăm cu toții, să bem un păhăruț de șampanie, să ne spunem la mulți ani. La mulți ani tuturor! Ura! Trăiască ceata Cucuiecului! Ura! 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 Trăiască ceata Cucuiecului! Ura! Ura! Trăiască domnul primar!
vă spune mulțumit că nu ne-ați dezamăgit. Ce ați promis s-a realizat în scurtul timp ce a urmat. Nu-i ușor să fii primar, harnic, bun și gospodar, cu oamenii să vorbiți, că-și cu ei însă trăiți. Ia porniți din vișle căi și sunați din zurgălăi să se audă la hotar că avem cel mai fain primar, mă! Iar în anul care vine să aveți parte doar de mine. Familiile să vă crească, copiii frumoși să crească, foaie verde sos de pește, urătura se gătește. De urat aș mai ura, dar cam mă doare gura, că deja prin cărbătură vine miros de friptură, de friptură de bulcen și de vinul tulburel, de friptură și rachiu, pe picioare abia mă țin. Hopuri, hopuri, hopurate, la mulți ani cu sănătate, hopuri, hopuri, hopurele, floricele. Anul nou, o bucurie, viața toată să vă fie, bani, mașină, fericire, sănătate și iubire, nu-i de ajuns să le dorești, țipă, luptă, dă din coate, așa le obții pe toate, gogonele, castraveți, ia mai îndemnați, băieți! Domnul primar, enumerând localitățile prin care foarte multe dintre cetele organizate în Comuna Dofteana au fost prezente, ducând mai departe nu doar tradițiile locului, cât și numele comunei, pentru că peste tot unde au fost, au avut un înscris mare pe care scria Dofteana. Așadar, numele comunei dumneavoastră devine celebru și prin aceste cete de urători, celebre peste tot în lume. Și pentru că am amintit faptul că una dintre cete a fost prezentă la Hemeiuș, comuna în care eu locuiesc, și la Sânduleni, comună în care eu am organizat manifestările, așa cum le vedeți dumneavoastră aici, țin să-i mulțumesc atât domniei sale, cât și artiștilor, eu așa îi numesc, care mi-au onorat invitația, făcându-mă mândru că sunt român, că sunt prieten cu mulți dintre dumneavoastră și că vin foarte des în comuna Dofteana. Și ori de câte ori am să am nevoie, voi apela cu încredere. De ce? Pentru că știu că nu mă fac de râs. Peste tot unde am fost prezent, însoțit de dumnealor, am primit aplauze, am primit felicitări și, bineînțeles, vă doi bănuți pe care am împărțit cu urșii dumneavoastră. Înainte să anunț următoarea ceată, vreau să vă spun că și eu, ca mulți dintre voinicii din stânga scenei, am ajutat un urs să coboare. Că așa e normal, un bărbat trebuie să-și facă treaba. Și fără să-mi dau seama, am vrut să văd ce se întâmplă. Și când am pus mâna, am pus mâna pe o țâță. Era ursoaică în toată regula. Nu era nici de cum urs. Și că ursul nostru, ea a fost. Așadar, pregătim aplauze, deschidem porțile mari pentru următoarea ceată. Ceata din satul Larga.
Pădurar cu an de chime, hai arma-n mână, el o ține. Hai, pădurare, pădurare, n-ai văzut un urs mai mare. Hai, am văzut unul într-un părău, hai, fugarea bolavul bom. Hai, bomul ce pe-a boncănii, hai, pădurarul Milovi. Ce-a trecut alul, măi frate, hai doar al Dumnezeu să dea, hai ce n-a fost pe aici așa. Hai sănătate și bucate, pe masă să aveți de toate. Hai sănătate și mult spor, hai la mulți la tuturor! Come on!
Ceata urșilor de la Larga vă urează sărbători fericite, un an nou fericit și multă sănătate. Hai și-am zis verde trei ori țări, hai la alu și la mulță!
au condus ceata din satul Larga, Mihăiță Apostu, ca de fiecare dată, împreună cu Bidu, care îi rog să vină alături de mine, care îi rog să vină alături de mine cei trei irozi mici, cei mai mici irozi, cei trei să vină alături, Neacostică Bogasiu să vină încoace, Colacu și premiu să vină, vă rog. Deci, oameni buni, o parte dintre dumneavoastră știți de unde vin eu. Ca ieri jucam ursul împreună cu Neacostică Bogasiu. Eu organizam ceata mică, dumnealui organiza ceata mare. Ne-am unit până la urmă pentru că vremea așa a fost să fie și am venit aici în urmă 40-50 de ani. Și de atunci venim permanent. Eu am 15 ani la administrația publică locală, dar Neacostică Bogasiu are 73 de ani și vine în fiecare an. Uitați, următoarea generație, cei trei irozi, cu această ocazie țin să mulțumesc și să felicit cei ce conduc ceata din satul Cucuieți și din satul Larga, iertați-mă și numai, întrucât au optat mult ca aceste echipamente să arate așa cum le vedeți dumneavoastră, la fel cum au fost și cei din satul Cucuieți și cu siguranță o să vedeți și pe ceilalți din satul Seaca, Hăgheac și Dofteana, care urmează să vină cei mulți și buni, la fel ca și ceilalți, ca să nu fac discriminare. În cursul zilei de ieri, dar o să vă dau citire la momentul respectiv, au fost prezenți toți din Dofteana, toate cele 5 cete au format o singură ceată la Comărești, la Marea Paradă, acolo unde ați participat și dumneavoastră în număr atât de mare, iar o să vă dau citire acelei diplome care au primit-o aseară în jurul orilor 19, în care scrie ceata din satul Dofteana, pentru că au reprezentat Comuna Dofteana, locul întâi. Merită aplauze, mă plec în fața dumnealor, le mulțumesc foarte mult. Diploma se află la mine, doamna viceprimar cred că o are și o rog să-mi o aducă. Deci aseară la ora 7 a primit locul întâi Dofteana. Deci nu numai faptul că Dofteana s-a prezentat cu ceata de urși, doboșeri, dar s-a prezentat cu acești irozi, toți din toate satele, a format o singură ceată pentru ținuta impecabilă pe care au avut-o și s-au prezentat acolo, ireproșabilă, așa cum o vedeți dumneavoastră, venită din moși strămoși, au prezentat și au obținut locul întâi. Felicitări, băieți! Nu faptul că ați meritat numai premiul în bani sau o simplă diplomă, ci faptul că ne-ați dus pe toate meleagurile județului Bacău și nu numai, titlul nostru de Dofteana. Să știți că îmi bate inima și marea majoritate, cred că dumneavoastră ați observat, eu am fost invitat la postul național de televiziune Realitatea TV, unde am putut, în acel studio, nu e atât de mare, dar am putut să merg cu două piei de urs, să prezint echipamentele de urși și ursari și doboșeri, irozi, din localitatea noastră. Am dus câte un echipament din fiecare. Am primit toate felicitările și de acolo, promițându-ne faptul că ne va mai invita și cu altă ocazie. Repet, spunându-vă, după ceata mascaților din satul Larga, urmează surpriza despre care vă vorbeam și vă rog frumos să nu plecați, că imediat va fi și nu va plăcea numai mie, ci vă place și dumneavoastră. La mulți ani tuturor și în aceeași formație aș vrea să ne vedem și la noapte, unde vom asista la un frumos foc de artificii, putem să servim un păhărus cu șampanie, să ne spunem la mulți ani. La mulți ani vă spun și eu tuturor și să aveți un an binecuvântat de Dumnezeu, mai bun să spunem, sau măcar cum a fost anul 2022, la mulți ani. Mulțumesc încă o dată celor care au condus ceata din satul Larga, unde vor primi un colac cu un premiu în bani. Băieți, și vă mulțumesc foarte, foarte mult. Ei ieri au fost și la Borlești, în județul Neamț, au fost și în comuna Letea, au fost, dacă zic bine, nu la Hemeiuș, nici la Sânduleni, au fost alții. Astăzi au fost Cucuiețul la Parava, sunt multe și le-am amestecat. La mulți ani și haideți să asistăm în continuare la frumosul spectacol. Neacostică Bogasiu spune așa, domnule, hai să facem un apel la tineretul nostru de astăzi, să vină alături de noi, faptul că avem materie primă, împreună cu noi și uniți,
putem să facem ceva. La mulți ani, Dofteana! Aho, aho, bună ziua, oameni bani și voi mândri gospodari! Flori de gheață la fereastră, gospodarii să trăiască, să trăiască, să înflorească și camerii să rodească. Căci acum nu dormiți, vremea e să vă treziți. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. Dați urechea la perdere și ascultați vorbele mele. Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește și începe a colinda pe la casea ura. Plugușorul tras de boi, îndemnat de mulți flăcăi. Poarta larg deschideți azi, nu ne țineți pe izlaz și în curte să intrăm, nu afară în drum să stăm. În seara de Vasile Sfântul mi-a luat căciul la vântul și mi-a dus-o într-o furie chiar aici, la primărie. Și am venit să-mi iau căciula și vă zic și urătura, că am venit să vă urăm brazda dâncă să trăgem chiar aici, în primărie, ca belșug și aici să fie. Ceapă verde, usturoi, ia mai îndemnați, flăcăi! Bună ziua, domn primar! Am venit să vă urăm datina, să o păstrăm. Secretarul nu-l uităm și pe el o să-l urăm. Vă urăm cum se cuvine până la anul care vine, că am plecat noi cu uratul pe la unul, pe la altul. Aho, aho, viceprimari, consilieri comunali, secretar, juriști, contabil, funcționari, onorabil. Nu vrem ca să vă uităm cu drag, să vă colindăm. Azi sunteți cu toți gătiți cu drag să ne primiți. Cum o faceți în tot anul împreună cu primarul? Frunză verde, iasomie, am ajuns și în primărie, unde avem un domn primar harnic și bun gospodar. Asta după cum îl știm, dar o să-i reamintim și de rele și de bune. Și de acum încep a spune, ziua întreagă cât de mare, el odihnă nu mai are. Zdruncinați din zurgălăi și mai îndemnați, flăcăi! Păpădie, anul nou cu bucurie și aici la noi să fie. Să ajungă în primărie primarul, primar să fie, să trăiască ani o mie, să-i dea Domnul sănătate, să poată face de toate. Școli, cămine culturale, încălzite picpul centrale, parcuri pline cu verdeață și în centru o mare piață. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și ascultați, că pe ușa cea deschis simt miros de zar încis, de friptură și cârnați. Poate vreți ca să ne dați cozonac și prăjituri la schimb pentru urături. Noi de bine de urăm multe o să căpătăm, iar de nu știm aura, chiar nimic nu-mi căpăta. Bagă mâna în dulap și ne dă un cozonac, cozonac cu ciocolată să ne ajungă ziua toată. Ia că a mai trecut un an în frunte ca și primar și pot spune mulțumit că nu ne-ai dezamăgit, că ai promis, tu ai făcut în anul care a trecut. Străzile le-ai asfaltat și ulițile toate în sat și pe câmp de mers, măi frate, ai asfalt cum nu se poate. Chiar de-ar fi metru pătrat și acela-i asfaltat. Ia pogniți din pice, măi, și sunați din zurgălăi să se audă la urmare ca pe ceapă. Aho, aho, frunzuliță, bobuscat, prin comună e curat. Drumurile smăturate, ce bine că s-a asfaltate. N-avem gropi în drumul mare, nici pe străzi, minune mare. Străzile sunt luminate, fie zi sau fie noapte. În orice sat te duci, străzile nu le încurci. Sunt bine ordonate, cu indicatoare marcate. Frunzele verde, popușoi, să rulați ușor, flăcăi, și strigați în gura mare să se audă peste voi, mânați, măi! Verde.
omletă de spanac, de urat noi am urat, dar nimic n-am căpătat. Fructe, o friptură sau cozonac, că ni glasul răgușit, că n-am îmbucat nimic. Sau porcul nu l-a stăiat, vinul nu l-a strecurat, lemne poate n-ați avut, cozonac de n-ați făcut. Bagă mâna în buzunar și ne dă câte un dar, câte un dar, câte 100, să rămână lumea mută, câte un dar la fiecare, că primarul e cel mai tare. Frunză verde de mărar, vai de mine, domn primar, până acum v-am lăudat, dar nimica nu ne-ați dat. Dar să nu fiți supărat, trecem și la criticat. Că poate v-ați lăudat sau pe loc ați uitat, că aduceți gazul în comună sau a fost o simplă glumă. Loc de muncă nu găsim prin comună, noi nu știm că am ajuns ca să plecăm la oraș ca să lucrăm sau plecăm peste otare să muncim cu fruntea în soare. Frunză verde, zurgălăi, ia mai îndemnați, frăcăi, mărați, băi! De doinuci, domn primare, unde fugi? Stai aici cu mințel, cu mâna pe portofel. Eu acum ce grăiesc, doar cu caragiale mă opresc. Câte una, câte două, câte șapte, câte nouă. Haide și nu fiți zgârcit, că am să tac, nu zic nimic. Dar cum nimic nu se întâmplă, stai cu minte și ascultă. Că avem flăcăi în sat 1000 și fete la fel să știe ce vor să se angajeze undeva ca să lucreze. Dar cum nimic n-avem în sat, toate stau acum pe chat și flăcăii pe TikTok că de muncă n-au noroc. Nici la munca câmpului nu mai ai pe cine să pui, că totul mecanizat de la rat la trăierat. Adunați-vă flăcăi și strigați cu toții, măi! Aho, aho! Aș avea multe de spus din răsărit până la apus, dar noi cum ne grăbim, vă mai crocotim puțin. Dacă vii azi cu o hârtie să o aduci la primărie, mila Domnului să fie. Se rezolvă, cine știe, ca să vezi că ai rezolvat prin finanțe, te-a taxat. Ai mașină, dai o taxă, chiar de are o simplă axă. De ai două, dai cât nouă și dai taxă și pe rouă. Un proiect, dacă ai făcut, dai o taxă de început. Și apoi, ține-te vere, dai la taxe cât îți cere. Cât îți cere, că nu din asta sărăcim când le dăm câte puțin. La ureche, zurgalăi, ia mai îndemnați, flăcăi! Și acestea fiind spuse, anul vechi acum se duce și în anul care vine, sigur, ne va fi mai bine. De urat am mai ura, că gura nu ne durea, că-și picioarele ne lasă, că n-ai pus nimic pe masă. Scoate masa și întinde, peste ea multe merinde, sărmăluțe, cozonac, fripturică și cârnat și din beciul cel domnesc un vin dulce românesc. Să ciocnim câte un pahar și așa o facem rar. Și la anul care vine să fim cu toții mai bine, să fim sănătoși cu toții, cu bunicii, cu nepoții, cu primarul la mijloc, să avem cu toți noroc. Sănătate, bucurie în toți anii să ne fie. La ureche, zurgalăi, opriți plugul, măi, flăcăi, și strigați cu toții, măi, peste mulți și peste voi, că se audă de o tare, că primarul e cel mai tare, mânați, băi! La anul și la mulți ani! Da, mulțumim cete de mascați din satul Larga. Vedeți, dumneavoastră trebuie să-ți asumi toate criticile. Laudele sunt pe față, cine le recunoaște. Dar spuneați dumneavoastră ceva despre gaz.
Vă rog să verificați site-ul primăriei Comunei Dofteana. Vedeți că până pe data de 4 februarie se depun ofertele pentru cei ce vor să distribuie gaze în localitatea noastră. Deci, într-un cuvânt, am scos distribuția de gaze la licitație. Urmează să scoatem proiectarea plus execuția. Suntem pe mâini bune. Investiția are o valoare de 780 de miliarde obținute prin proiect european de către Primăria Comunei Dofteana împreună cu aparatul de specialitate pe care doresc să le mulțumesc. Dumneavoastră vă pun la dispoziție un premiu în bani și vreau să vă informez că aveți unde să faceți nunți, întrucât în luna ianuarie, cel târziu februarie, vom inaugura căminul cultural din satul Larga și chiar să mă invitați și pe mine la prima nuntă, vă promit că voi veni. Oameni buni, aceasta este surpriza despre care vă vorbeam. Vedeți dumneavoastră, am pus aici un podium în care îi numerotat locul 1, 2 și 3. Vă dau citire unei hotărâri ale Consiliului Local numărul 195 din 27 decembrie 2022 privind acordarea titlului de cetățean de onoare al Comunei Dofteana. Am făcut lucrul acesta pentru că este un moment deosebit, pentru că acei care sunt declarați cetățeni de onoare cu aprobarea Consiliului Local sunt cetățeni care îi elogiem și îi omagiem de fiecare dată la diferite evenimente. Gândindu-mă astăzi că va fi multă populație aici alături de noi, dau citire încă o dată, după cum vă spuneam, hotărârea 195 din 27 decembrie 2022 privind acordarea titlului de cetățean de onoare al Comunei Dofteana domnișoarei Cambei Mihaela Valentina, care o rog să vină alături de mine și să urce aici pe podium, pentru rezultate deosebite obținute la competițiile sportive naționale, europene, mondiale și olimpice. Invit alături de mine pe președinta clubului sportiv Onești, doamna Ingrid Distrate. Invit alături de mine antrenorul pe Ghiță Maftei, a cărei soție este de aici, din localitatea noastră, și vă dau citire, se aprobă cu un număr de 17 consilieri prezenți, așa, acordarea titlului de cetățean de onoare al Comunei Dofteana. Cu această ocazie, țin să mulțumesc Consiliul Local care a aprobat în unanimitate cu 17 consilieri și au promovat, totodată și-au aprobat un premiu în bani de 5.000 de lei, deci 50 de milioane în bani vechi, din partea Primăriei Comunei Dofteana, întrucât această domnișoară a plecat de la o vârstă fragedă de acasă, de mijlocul părinților, are 20 de ani, stă imediat aici, în imediata apropiere, are un CV-ul aici, dar n-aș vrea să-i dau citire, decât vreau să vă spun că a fost premiată, scrie așa, multiplă campioană națională la juniori, campioană mondială la juniori, campioană europeană la juniori, la Jocurile Olimpice Tineret, locul 1 și locul 3, campioană europeană la juniori, campioană europeană iarăși la juniori, campioană mondială la juniori, campioană europeană la seniori, campioană europeană iar la juniori, campioană mondială la seniori. Iar în anul 2022, în anul 2022, la Bogota, în Columbia, a obținut medalia de argint. Medalie de argint și acolo a primit un premiu, sigur, toți dumnealor au fost premiați. Nu puteam să stăm nepăsători conducerea Primăriei Comunei Dofteana, întrucât această domnișoară a dus numele de Dofteana în Columbia, în Bogota. Acest antrenor, Ghiță Maftei, această doamnă care o vedeți aici, doamna Ingrid Distrate, care este președintele clubului sportiv Orești, care i-a acordat maximul de atenție. Domnișoara, știți că provine de aici, din localitatea noastră, dintr-o familie de oameni simpli, în care i-a acordat primul sprijin și au dus-o la clubul sportiv. Dumnezeu ei, cu multă sârguință, cu multă pricepere, cu multă îndemânare, s-a urcat pe primele locuri și ne onorează pe noi
în calitate de reprezentanți ai comunității și nu numai, avem asemenea nume în localitatea noastră. Domnișoara, felicitări! Din partea noastră, prezentați dumneavoastră, doamna viceprimar, o plachetă, o diplomă. Bacău, domnișoarei Cambei Mihaela Valentina, sportivă legitimată la Clubul Sportiv Municipal Onești, Bacău, în semn de recunoștință și prețuire pentru rezultatele sportive deosebite obținute la competițiile sportive naționale, europene și mondial-olimpice prin practicarea sportului de performanță halter. Felicitări, domnișoară! Amânăm și această plachetă, vă rog să aduceți florile. Iermărăm o frumoasă floare domnișoarei și doamnei Ingrid, președintele. Vedeți, dumneavoastră, poate spuneți faptul că, băi, dar stăți și un pic la antrenori, chiar nu dați nimic. Oricum, nu o să o las chiar așa. Fiecare vor fi la momentul respectiv. Deocamdată astăzi nu vă dau sfaturi, dar vă dau multe felicitări și la mai mare. Să aveți cât mai mulți premiați, nu numai din Comuna Dofteana, de peste tot. Uitați, doamna viceprimar, vă dat o șampanie. Poate are pretenții să o beți împreună la noapte. Da. Da. Mulțumim frumos și dau un pic cuvântul doamnei președinte de club. Bună ziua și la mulți ani! În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru invitație. Este pentru prima oară când particip la un spectacol de datin, chiar dacă sunt oneștean, că n-am ajuns până acum și mulțumesc pentru asta. Dar în mod special vreau să mulțumesc domnului primar, fiindcă mi-a dat ocazia să vă mulțumesc dumneavoastră, dumneavoastră părinților, care ne-ați permis intrarea în curțile dumneavoastră, care ne-ați acordat încrederea și ne-ați dat copiii dumneavoastră, fiindcă nu doar Mihaela este sportiva Clubului Municipal din Onești, ci mai avem niște copii, niște copii care sunt toți medaliați național și sperăm să urce cât mai sus, dar astăzi este vorba despre Mihaela. Mihaela care de 10 ani de zile a plecat de acasă, care a venit în curtea clubului și de 10 ani muncește cu foarte mare seriozitate și disciplină. Și ceea ce a realizat Mihaela la momentul acesta au realizat foarte, foarte puțini sportivi. Și de ce vă spun asta? Fiindcă Mihaela este încă junioară. Mihaela anul acesta a reușit să aibă 3 recorduri europene la juniori și nu numai atât, a plecat în Columbia la campionatul mondial de seniori, junioară fiind, și a reușit să urce pe podium la locul 2, de aceea eu m-am dat jos de pe podium, că am zis că podiumul nu este al meu, este doar al Mihaelei și vreau să cred că va rămâne pe prima treaptă a podiumului. Mihaela a reușit la acest campionat mondial să obțină inclusiv recordul european de seniori. A muncit foarte mult și muncește foarte mult. Eu știu și am spus de fiecare dată că acest lucru o obligă în continuare, o obligă să ducă numele localității Dofteana, a Oneștiului și a României mai departe. Noi ne punem toate speranțele în ceea ce înseamnă performanța Mihaelei, iar eu la momentul acesta pot să spun că pot gira că Mihaela ne va reprezenta la Jocurile Olimpice din 2024 de la Paris. Eu vă mulțumesc pentru tot, vă mulțumesc domnilor pentru faptul că ne acordați încrederea, îi mulțumesc domnului primar pentru ziua de astăzi și pentru ceea ce face pentru Mihaela, doamna viceprimar, cu toate mulțumirile și toată considerația. Îi mulțumesc antrenorului ei, Gheorghe Maftei, care toată viața și-a dedicat-o doar sportului de performanță și a fiicei dumnealui, care astăzi nu este prezentă, Cristina Maftei. Și în încheiere vreau să vă urez în primul rând sănătate multă pe noul an și cum și eu am avut un mentor lângă mine care m-a învățat ceea ce știu astăzi, am învățat și vorba lui care spune foarte mult, inimă bună,
Asta vă doresc pe noul an, inimă bună, și când mă refer la ea, mă refer la sănătate, la sufletul pe care ar trebui să-l avem și la tot ce întrunește o inimă. Și vreau să-i dau cuvântul Mihaelei să vă adreseze câteva cuvinte și, în ultimul rând, mulțumesc familiei Mihaelei. Bună ziua tuturor! Vreau să mulțumesc, în primul rând, pentru această primire, pentru acest titlu unic de a fi cetățean de onoare a Comunei Dofteana. Vreau să mulțumesc, în primul rând, domnului primar, doamnei viceprimar, doamnei Ingrid Distrate, domnului antrenor și antrenorilor mei de lot și, nu în ultimul rând, părinților mei care mi-au dat viață. Nu mă așteptam să pot urca pe cele mai înalte trepte atât de repede, eu fiind junioară, și pentru mine asta este o mândrie. Sunt foarte mândră că fac parte din Comuna Dofteana, pentru că reprezint Dofteana și reprezint țara România. Mi-aș dori ca și fratele meu Lucian să ajungă la fel de departe ca și mine, sau chiar mai mult. Ceea ce vreau să promit este că după calificarea de la Jocurile Olimpice să mă întorc cu o medalie de acolo. Vă mulțumesc, un an fericit și sărbători fericite! Da, mulțumesc, domnișoară, vă înmânez suma de 5.000 de lei, 50 de milioane în bani vechi. Așa, sigur că dumneavoastră meritați mai mult. Știți că e vorba de la Dumnezeu mai mult, de la noi doar cât se poate și cât ce putere are bugetul local. Aș vrea să-i dau cuvântul doar atât. În 5 minute, domnul George Cojocărescu. Veniți, haideți cu scurtul dumneavoastră program. Dumneavoastră, vă mulțumesc, vă sărut mâna și la mulți ani. Și pentru faptul că Mihaela este sportiva anului anul acesta, bineînțeles că de fiecare dată sportivul anului își primește sigla în aur pentru a-i rămâne gravată cu anul în care a fost declarat sportivul anului, Mihaela deja o primește pentru a treia oară consecutiv. Da, felicitări! Felicitări, doamnă! Felicitări, da. Domnișoară! Haideți! Deci la nota dumneavoastră vă cita gratis, da? Ați avut de copii, ca să știți. Contați pe... Ați văzut că cea mai bucuroasă a fost când i-am spus că îi voi cânta la nota gratis. Atâta 5 minute, vă rog. Primiți colinda! Nu vă țin mult pentru că știu că ați terminat colat și i-ați dat toți la cetele de urși. Rugămintea mea este cel puțin la primul colind, având în vedere că sunt înregistrate pe negativ vocile 2 și 3, să cântați cu mine și să cântăm toți. Să fim toți împreună la colind, pentru că acest cântec de Crăciun și acest obicei de a colinda în jurul sărbătorilor de an nou este atât un cântec laic, cât și un cântec creștin. Rugămintea mea este să considerați că toți suntem cu colindul și să cântăm împreună și o să vedeți cât de frumos va suna. Îl colindăm pe domnul primar pentru început și apoi o să vă colind eu și pe dumneavoastră. Trei păstori se întâlniră, trei păstori se întâlniră, raza soarelui, floarea soarelui și așa se sfătuiră. Soarelui, floarea soarelui, nouă
noastră. Raza soarelui, floarea soarelui, nouă și la neamul vostru. Următorul colind se numește Flori d'albe, flori de măr. Îl dedic prietenului meu, domnului Ștefănescu, cu tot dragul, pentru valorile în care credem amândoi și pentru tăria și stoicismul cu care acest mare om de presă, de altfel, alege să promoveze știri frumoase, știri care zidesc la temelia acestui neam, la temelia acestei societăți și, de ce nu, la imaginea frumoasă a comunei Dofteana. Flori d'albe, flori de măr. Flori d'albe, flori de măr, ești găzdoaie la fereastră. Flori d'albe, flori de măr, și ascultă colinda noastră. Și ascultă colinda noastră. Flori d'albe, flori de măr, lasă-ne găzdoaie întindă. Flori d'albe, flori de măr, că o mătui până la grindă. Că o mătui până la grindă. Flori d'albe, flori de măr, lasă treaba și le ascultă. Flori d'albe, flori de măr, că am umblat prin lume multă. Am umblat prin lume multă. Flori d'albe, flori de măr, că am venit cu veste mare. Flori d'albe, flori de măr, despre a Domnului născare. Flori d'albe, flori de măr, ca pe împărat să-l nască. Ca pe împărat să-l nască. Flori d'albe, flori de măr, și l-om primit Moș Crăciunul. Flori d'albe, flori de măr, într-un loc călduț și bun. Să-i sufle boii căldură. Să-i sufle boii căldură. Flori d'albe, flori de măr, aici astă voi în casă. Flori d'albe, flori de măr, la o gazdă prea aleasă. Subțerele. Thank you.
găsit sănătoși, venit cu această ursoaică mică, care nu știa să joace de frică. Aia de frică n-a jucat până la pe Sfântul Nicolae în mâna mea. Alălăi! Vezi acesta pui de urs? Vezi acesta pui de urs? Din pădure l-am adus, din pădure l-am adus. Alălăi! Și l-am adus pe picior, și l-am adus pe picior. La Sfântă Maria Mare, la Sfântă Maria Mare. Alălăi! Nu era chip de lăsat, nu era chip de lăsat, că venea la fete în sat, că venea la fete în sat. Vecinele, sfada cu vecinele, ne mâncai găinile, ne mâncai găinile. Alei, sfada și cu gospodarii, sfada și cu gospodari, ne mâncau boii și cai, ne mâncau boii și cai. Alei, m-a ajuns dor de acasă, m-a ajuns dor de acasă, cam o țigancă frumoasă, cam o țigancă frumoasă. Alei, e frumoasă, nu-i urită, e frumoasă, nu-i urită, dar are rapă la burtă, tocmai de pelea ruptă. Alei, și-are un nume minunat, și-are un nume minunat, o cheamă Aristasat, o cheamă Aristasat. Alei, pe piciorul brac, când puse piciorul brac, Aristasare din pat, Aristasare din pat. Alei, și strigă în gura mare, și în gura mare, arză te-ar făcut țigan, arză te-ar făcut țigane. Alei, unde-s paralele tale, unde-s paralele tale, ca să aduci, să sare și la daciu de mâncare. Alei, băi, tu n-ai lele mei, tu paralelele mei, și te arzi cu cine vrei, și te arzi cu cine vrei. Alei, tu n-ai grijă nici de mine, Hey, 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 hey
ocazia sărbătorilor de iarnă mulțumim domnului primar și primăriei Comuna Dofteana. Ne dorim multă sănătate și la mulți ani. Trăiască ceata urșilor de pe Saca! Ura! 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 Cu tot ce mi-ați pus pe masă. Hai mulțumim cu ce mi-ați dat. Hai ne luatul și să plecăm. Hai la pără pentru patata. Hai uite să se vânte roata. Păi ați pe roata rupțină. Hai roata să cantină. Un pic dacă vreți să-mi faceți loc, băieți. Da, vedeți, aceasta a fost ceata din satul Seaca. Cei care veniți de mulți ani aici la noi, nu i-ați văzut pe scenă, au doar 4-5 ani de când s-au format. 6, deci sunt la 6-a ediție, deci când s-au format, satul Seaca nu a avut niciodată ceată de urși, până acum 6 ani în urmă. Sunt și frumoși. Și felicit pentru echipamentul pe care îl poartă și îl mențin de fiecare dată. Așa cum îi vedeți, au fost la mai multe unități administrativ-teritoriale din județul Bacău și ei au fost la Consiliul Județean, au fost la prefectură, în multe locuri au fost, dacă nu mă înșel, și la Crocolo Onești, au fost invitați în multe locuri. Lucru pentru care le mulțumesc. Dar în primul rând vreau să-i mulțumesc lui Ionuț Hegeș pentru seriozitatea de care au dat dovadă din prima zi de când am stabilit locurile unde vor merge, am stabilit orele la care au trebuit să fie prezenți acolo, inclusiv aseară am vorbit la ora 7 cu el și era la Comăneș și așteptea să-și primească premiul, pentru că el a fost împreună cu ceilalți și au reprezentat cetele, dar el a rămas și au primit premiu, nu știu ce fel de premiu a primit în bani, dar în schimb mi-a trimis diploma cu locul întâi, pentru care îi felicit încă o dată pe toți. Ionuț, vino lângă mine, te rog frumos, primește acest colac, premiul în bani pe care pot să ți-l ofer ca de fiecare dată. Au primit de la Consiliul Județean Bacău 3500 de lei. Clar, la noi au primit astăzi 2500 de lei și în celelalte primării, acolo unde au fost câte 3000 de lei la fiecare. Sunt colegi de-ai mei primari din județul Bacău și din alte județe care mi-au solicitat, le-am trimis cetele, noi primăria Comunei Dofteana am asigurat
Doar transportul dumnealor a fost cu echipamentele și cu blănurile de urs, s-au deplasat acolo și am primit numai telefoane de mulțumiri. Momentul în care le mulțumesc și eu foarte, foarte mult și vom fi alături de ei și să sprijinim datini și obiceiuri din localitatea noastră. Repet încă o dată spunându-vă, vă aștept la noapte, la cumpăna dintre ani, la un frumos foc de artificii. Vă mulțumesc și la mulți ani, apoi urmează ceata din satul Dofteana condusă de Iulian Podop.
stara, s-o stara, bună seara nu v-am dat. Ridicați perdelele și ascultați vorbile mele. Că a venit ca să brăzdăm, nu știu unde să arăm. În grădină sau în țară, unde veți lua de seamă. În grădină am arat, usturoi s-a arat. Usturoi și arpațică râmă dracu de purțică. N-ați putut ca să o tăiați înainte de Crăciun, să-i puneți capul la fum. Să faceți găluși pentru plugaraș, că așa-i bun la plugării, brânza tăiată pe lie. Că și tata meu era când era în vremea mea. Avea 4 boi, dar eu n-am nici boi, n-am nici un can, chiar da pe gologani. Când stai și te uiți în pat, mititei și bârdănuși, că și măsa e una framă bună de făcut pastramă, că de când s-o măritat, cu cheptele în cap n-o dat. Puc, păduche la plutoane, la piel, de la icoane. Mititei ca coarnele, sar în drum ca cioarele. Dar un drag de purican, mi-o roscoada la motan, mi-o răstragurile la cai și resteile la boi. Ia mai roata, măi, plăcăi! Mă uit la lună, luna Iisus, mă uit la carboi s-o dus, mă uit la pungă, punga-i goală, și nici mândra nu se spală. La gâscarața câmpului, dă-te vin pe urma lui, să trăiți la mulți ani. Să trăiți și vă mulțumim. Deci dumnealor reprezintă SIACA. Primăria Comunei Dofteana a stabilit ca să facem un drum din drumul național până în drumul județean, ați văzut că trec peste câmp, iar cei cu gurile așa mai rele, că se numește autostrada Transilvania, că este la UDMR de pe partea cealaltă. Cât și-o dorim băiatul ăsta să ajung în coștiugul ăsta, în sicriu, nu? E dorința voastră. Așa. Băieți, vă rog frumos, haideți. Mulțumesc frumos că ați venit. Veți primi un premiu de la noi, dar cu marea rugăminte intră ceata de la Dofteana, care va fi anunțată imediat.
Primiți, că am venit la dumneavoastră să vă joace o urțărească și am venit cu această ursoaică mică, că nu-și e să joace de frică. Păi ea de frică va juca, că-l vede pe Sfântul Neculai în mâna mea. Alelei! Vezi acesta pui de urs, vezi acesta pui de urs, din pădure l-am adus, din pădure l-am adus. Alelei! Și l-am adus pe picioare, și l-am adus pe picioare, la Sfântă Maria Mare, la Sfântă Maria Mare. Alelei! Nu era chip de lăsat, nu era chip de lăsat, că-și venea la fete-n sat, că-și venea la fete-n sat. Alelei! M-a ajuns un dor de acasă, m-a ajuns un dor de acasă, ca o țigancă frumoasă, ca o țigancă frumoasă. Alelei! De frumoasă nu-i urită, de frumoasă nu-i urită, dar are rap în la burtă, tocmai une pielea ruptă. Alelei! Și-are un nume minunat, și-are un nume minunat,
o cheamă Aritansat, o cheamă Aritansat. Hălălăi, une-ți paralele tale, une-ți paralele tale, ca să iau în casă sare și la danciu de mâncare. Hălălăi, tu paralelele bei, tu paralelele bei, și te ard cu cine vrei, și te ard cu cine vrei. Hălălăi, tu n-ai grijă nici de mine, nici de casă, nici de urt, ce-a pus hătâta pățu. Păi ce-a trecut anul, măi frate, păi tare ar Dumnezeu să dea, păi ce n-a fost pe aici așa, păi sănătate și bucate, păi pe masă să aveți de toate, păi sănătate și mulți bani, păi la anul și la mulți ani,
păi la mulți ani la dumneata și la întreaga familia! Asta-i ceata cetilor! Bă, ceata! Bă, ceata poftelorilor! Aha, bun. Toți sunt frumoși. Îi felicit pe toți. Dar știți că e vorba asta acum, a apărut mai nou, dar ăștia m-au dat pe spate. Da, ce vreau să vă spun. Ceata condusă de bunul nostru prieten și bun colaborator, Iulian Poto, care îl invit să vină alături de mine. Iulian a stat cam luna lui decembrie mai mult la servici. Înțelegeți? Ca astăzi să fie liber. Dumnealui face la tură, noi și la pensie. De unde? Poate la anul. Cu două zile în urmă îmi spune așa. Domnul primar, cred că eu plec pe podei. Stau, ascuz, m-am săturat de toate astea. Eu știu teatrul ăsta lui Iulian. Așa, băi, Iulian, zbăcăranul ăsta, vino. Și a venit așa cum îl vedeți dumneavoastră, a organizat. Nu numai faptul că au venit cu urși mulți, dar frumoși, buni, mari, pe originale, la aceste pei mă pricep. Binișor, să zic eu așa. Băieții care sunt îmbrăcați ursarii și dobășării care au respectat ceea ce le-am solicitat noi, conducerea administrației publice locale, să nu îndepărteze datele și obiceiurile și să facă diferența între un de acel care umblă cu masca pe oi și altul care bate toba. Lucru pe care s-a confirmat. Putem să îi felicităm pe urțari, pe toboșari, pe urși, dar alături de mine, în afara faptului că în partea stângă stă Iulian și Iulian merită multe, îl felicit și îi mulțumesc frumos, dar totodată îi mulțumesc frumos soției dumnealui pentru că a condus ceata perioada lunii lui decembrie, în care a mers la multe unități administrative teritoriale din Dofteana, care nu știu dacă Iulian și-a permis în timpul serviciului să o dirigeze prin telefon, dar doamna trăiește aceleași momente ca și el, că era o vorbă, știți, îmi cer scuze cu Iulian, și că băi, cu nebun unde poți spune, la ce faci? Trebuie să joci așa cum zice el. Iulian, am făcut o scurtă paranteză și te rog frumos să mă ierți. Da. În dreapta mea se află cel mai vechi urs, un urs de 81 de ani, Nea Mihai Șerban.
care îl vedeți alături de mine, în fiecare an i-am promus că-i dau o șampanie. Vezi că șampania e veche, mi-am pus o ladă aici, în biroul primăriei, și te aștept și anul viitor la fel. Felicitări și îți mulțumesc foarte mult pentru faptul că în fiecare an ai venit, ai o inimă mare, o inimă largă, o inimă în care dai curaj și celorlalți din jurul nostru. Îți mulțumesc foarte mult. Și uite, îți dau un colac, dar știi ce înseamnă colacul ăsta? Reprezentând Dofteana, este un colac rotund pentru continuitatea în viață. Știți că e o vorbă, și că dacă Dumnezeu ți-a dat putere, mergi înainte. La balanță de sus azi, s-ar putea seara asta să am să fac o hărnicie. Auziți că la horoscop eu spus că în seara asta e posibil să fac o hărnicie. O căsnicie. Oameni buni, mulțumesc încă o dată tuturor. Băieții de la Dofteana ați fost tari, buni, frumoși și mulți. Felicitări! Știți ce spunea? Toți am făcut istorie. Ștefan cel Mare, cu mâna în sus, spunea așa despre Moldova, dar eu în calitatea mea de primar spun despre Dofteana. Pentru că Dofteana este singura localitate din județul Bacău care promovează datin și obiceiuri. Dar Dofteana nu este a mea și nici a dumneavoastră. Este, a fost și va fi a urmașilor, urmașilor noștri. La mulți ani, Dofteana! Mulțumesc, primar, mulțumim pentru... Vă rog, un premiu în bani din partea Unității Administrativ-Teritoriale și să dea Dumnezeu să fim sănătoși, să vă așteptăm și de alți ani la fel și vă mulțumesc tuturor de înțelegerea și înțelepciunea care ați dat dovadă. V-ați deplasat pe drum, nu au fost probleme ce era vreodată, dar acum vă anunț tot eu. Urmează ceata din satul Hăgheac și parcă îmi vine să tremur că poate e mai frumos decât tine, dar eu aștept din ce în ce mai frumos. Aș vrea să fac, să zic așa, începând de anul viitor, o jurizare, să o aduc din altă zonă, nu de aici, de la noi. Să așez aici și să dea note. Dar mi-e teamă că nu poate să dea locul 2. O să dea numai locul 1 sau un trofeu sau un premiu de excelență. Asta voi hotărâ doar voi, când ne vom întâlni. Vă mulțumim! Mulțumim, domn primar, urăm și noi, dumneavoastră, cât și celor care ne privesc, un an nou fericit, cu bine și mai bine. Mulțumesc consilierului nostru Cătălin, fratele lui Ionuț, care împreună cu familia care ne-a sprijinit foarte mult pentru momentele în care am participat, tuturor prietenilor mei care m-au înțeles și au fost lângă mine. Și băieți, și la anul vom veni bucuroși, vă vom găsi. Rămâi gazdă sănătoasă, noi plecăm acum acasă, mulțumim de ce ne-ați dat, ne-am luat urșii și am plecat. Hey!
dimineața, bună dimineața, bucuroși, nebucuroși, bine v-am găsit, sănătoși, că a venit cu această ursoaică mică care nu știe să joace de frică. Păi de frică va juca că-l vede pe Sfântul Neculai în mâna mea. Vezi acesta pui de urs, vezi acesta pui de urs, din pădure l-am adus, din pădure l-am adus. Hei, și l-am adus pe picioare, și l-am adus pe picioare, la Sfântă Măria Mare, la Sfântă Măria Mare. Hei, nu era chip de lăsat, nu era chip de lăsat, că-și mergea la fete în sat și la femei cu bărbat. Hei, sfada cu vecinele, sfada cu vecinele, le mâncai găinile, le mâncai găinile. Hei, sfada și cu gospodarii, sfada și cu gospodarii, le mâncai boii și cai, le mâncai boii și cai. Hei, ajuns un dor de acasă, m-a ajuns un dor de cam o țigancă frumoasă, cam o țigancă frumoasă. Răi, de frumoasă nu-i urâtă, de frumoasă nu-i urâtă, dar are rapă la burtă, tocmai unde pielea ruptă. Răi, și-are un nume minunat, și-are un nume minunat, o cheamă Arif Dansat, o cheamă Arif Dansat. Hei, când puse piciorul prag, când puse piciorul prag, Arif Dansari din pat, Arif Dansari din pat. Hei, și strigă în gura mare, și strigă în gura mare, ardă-te-ar focu țigane, ardă-te-ar focu țigane. Hei, unde-s paralele tale, unde-s paralele tale, ca să iau în casă sare și la danciu de mâncare. Hei, tu paralelele mei, tu paralelele mei, și te arzi cu cine vrei, și te arzi cu cine vrei. Hei, tu n-ai grijă nici de mine, nici de casă, nici de urs, ți-ai pus haită talpa în sus. Ah, Pailele Adelio!
chiop verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă. Mulțumim de ce ne-ați dat, haine la tur și să-mi plecă! Ce bine ne înțelegeți, ați văzut? Ne înțelegem prin semne, dacă m-am făcut la urs, știu și eu niște semne. Da, credeam că ceata de la Hăgeac este mai slăbuță, dar nu e adevărat. Îmi spunea Cosmin Mihailă, și-l rog să vină alături de mine, un băiat tânăr care a fost în Anglia până pe data de 17, s-a întors acasă și numai în 10 zile a format această ceată de urși, doboșări, irozi. Uitați, fetele, echipamente frumoase, tobe bune și-au menținut ritmul, inclusiv ieri la Comănești au făcut față pentru că ceilalți au mai fost plecați și în alte zone, au venit, s-au unificat și au fost o forță de așa natură de a lua locul întâi. Vreau să te felicit, Cosmin, mulțumesc frumos, poftim un colac, un premiu în bani, te rog frumos să vii să mi-l dai, așa. Ei au fost în mai multe locuri, cum vă spuneam și dumneavoastră, la mai multe unități administrative teritoriale, inclusiv la Consiliul Județean, care am primit numai cuvinte de felicitări pentru ei, inclusiv ieri la Comănești, felul și modul cum ați coordonat și ați dirijat situația. Mulțumesc acestor copilași mici care ieri dimineață, cred că ați plecat la ora 9:30, era ceasul și a stat până seara târziu, la o oră târzie. Poate sau nu poate au mâncat câte ceva, s-au băut o guriță de apă, dar în schimb s-au simțit bine că au bătut toba, s-au simțit bine că au jucat o piele de urs. Vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați participat în număr atât de mare astăzi, data de 31 decembrie 2022. Mai avem câteva ore până la cumpăna dintre ani și vom trece în anul 2023. Vă mulțumesc pentru înțelegerea de care ați dat dovadă în această zi și nu numai. Faptul că ce-ați permis șetelor de urs să treacă pe lângă dumneavoastră, faptul că le-ați acordat mare atenție, faptul că i-ați pozat, i-ați filmat, faptul că ați transmis și la alți prieteni în alte locuri și ați promovat localitatea noastră. Mă plec în fața dumneavoastră și vă spun mulțumesc frumos, la mulți ani, iar ne vedem în această noapte la cumpăna dintre ani.